Stai, unde se duce Aaron? Hai să-l urmăresc. De ce în peșteră? De ce în peșteră? E peștera grupului de killer, Aaron spune. De-abia aștept să omor pe Xenia, Ashke spune, și să scap de răsfățata aia, Tina spune. Scapă de amândouă. Aaron e un the killer? Trebuie să-i spun lui mama. Mamă, ce e? Aaron e the killer. Cum întrețineai să spui asta? Dar, taci, mă duc să dorm. Între timp a venit Aaron. De unde știi ce ai spus? Știu și o să te omor. M-am mușcat tare de gâtile și așa trebuie.